Încă un moment interesant, cum setăm, de exemplu, fonul de afară, de la geam. Trecem în vedere din left sau din front. Uităm unde avem noi geamul. Iată unde selectat geamul. Am trecut în front. Z ca să apropiem geamul. Și creăm un plan. Un plan așa mai mare. Îl creăm. Putem să adăugăm în segmente la înălțime mai puține. La înălțime. Dar segmente în lățime mai multe. Iată așa, de exemplu. Trecem în vedere de sus. Luăm planul nostru. Și creăm din planul respectiv o curbă. Dacă ne aducem aminte, avem așa un modificator. Bend se numește. Iată, alegem Bend, modificatorul. Și îl rotim la 90 de grade. Alegem axa potrivită. Selectăm Gizmo. Iată, e schimbat direcția la 180 de grade să fie. Ieșim din modificatorul Bend și mutăm puțin planul mai să fie în raza în dreptul geamului să fie. Acum intrăm în materiale. Cu ajutorul la claviatură tastăm M sau M. Alegem un slot liber. Apoi, la slotul dat, aplicăm Corona Lightem Tile. Corona Lightem Tile. OK. Sau dublu click. Acum, la Corona Lightem Tile, noi trebuie să scoatem Emit Light ca să nu lumineze scena, să fie doar ca un ca pur și simplu să lumineze, dar să nu emită lumină anume pentru a ne crea anumite umbre sau blicuri. Și în slotul cu map, unde e scris nou map, noi putem să adăugăm general bitmap și putem să adăugăm o imagine. Iată, eu am o mapă cu diferite tipuri de fonuri și, de exemplu, selectăm un anumit fon
Iată, acum la noi, de exemplu, e toamnă. Putem selecta un fon așa mai de toamnă. Open. Aici la Use Real World Scale scoatem ca să nu-i dăm dimensiune concretă, dar să fie tiling, adică să se repete, să putem modifica noi singuri cum avem nevoie dimensiune, la nume, la imagine. Dăm înapoi aici și testăm pe pătrățelul dat să ne arate materialului, imaginea de la material pe obiect. The Show Shaded Material in Viewport. Testăm. Și aplicăm materialul respectiv pe planul nostru, care l-am creat pentru fon. Am aplicat deci materialul respectiv la fonul nostru, la planul care l-am curbat. Și iată, deci am adăugat materialul la planul nostru și respectiv ca să vedem imaginea la plan concret, trebuie să adăugăm și UVW Map. Adăugat UVW Map, i-am scos Real World Map Size ca să ne arate concret și tipul de gizmo îl alegem spherical. Iată, dacă ne uităm din top, vedem că spherical se potrivește cel mai corect pentru fonul nostru. Și acum selectăm la UVW Map Gizmo și putem să rotim fonul nostru și să-l atașăm într-așa fel ca să arate corect după perspectivă, să fie corect și după linia orizontului. Iar putem în user defined era undeva ca să ne arate linia orizontului. Mai pe scurt, ne uităm cam aproximativ unde avem linia orizontului și setăm aproximativ imaginea noastră de pe fundal ca să fie proporțional corect. Aici putem să schimbăm tiling-ul. Și așa ceva, de exemplu. Am setat. De dorit, în timp ce lucrăm, să mai salvăm uneori, pentru că putem porni uneori renderul și el să-i apare vreo greșeală și să iasă din 3D Max, să se închidă programa și nu se salvează schimbările care le-am efectuat. De ce e mai bine să apăsăm din start ca să fie totul bine. Să fim convinși că am salvat toate schimbările efectuate. Iată, noi dacă am setat acum
fonul, putem deja să încercăm să facem un render. Să vedem cum se primește. Iată acum la render dacă ne uităm, putem vedea că ceva parcă nu e în regulă. Parcă fonul oricum parcă nu permite ca lumina globală să pătrundă în interior. Pentru asta închidem renderul. Avem deja selectat planul nostru. Testăm click dreapta, Object Properties. Aici la Render Control Vis by Layer scoatem, dezactivăm și scoatem bifa de la Receive Shadows și Cast Shadows, pentru ca obiectul respectiv să nu primească umbre și să nu dea umbre de la sine. Ok. Cum putem intra în material și să mărim puțin luminozitatea la fond, ca să nu fie prea activ. Iată, noi dacă am scos din... Iată, ne uităm la planul nostru, în Properties, click dreapta, Object Properties. Iată, atragem atenția dacă aici este bifat la Cast Shadows și la Receive Shadows, atunci lumina din exterior va fi blocată de planul nostru cu fonul, cu fondal. Deci, astfel, cu Corona Light Material și adăugând orice fel de imagine în slotul unde se adaugă imaginea map. Deci, astfel, cu ajutorul la Corona Light MTL, adăugând aici la mapă o imagine, putem adăuga chiar și ecranul aprins la televizor, ca să nu fie pur și simplu ca un tablou, dar să emite lumină. Și iată, în așa mod am creat fonul de după geam, ca să arate frumos.